Mă bucur că îl pot lăuda pe Dumnezeu prin cântare. Am învățat să-mi folosesc darul pe care Dumnezeu mi l-a dat. Acest cor consider că este un real câștig. Îmi place foarte mult să cânt. Acest cor pentru mine este o experiență deosebită. A început corul de copii Floare de Colț, apoi a urmat corul de tineri Rapsodia Iubirii. În cei 7 ani de activitate, la aceste două coruri au fost peste 500 de copii și tineri. De 7 ani cânt în acest cor și chiar și acum cânt cu aceeași plăcere ca și la început. Au fost 7 ani de bucurii muzicale alături de acest cor. Pentru mine, muzica este liniștea sufletului. Este și un anturaj în care poți crește spiritual. Prima oară când i-am auzit, mi-am dorit foarte mult să particip în acest cor, așa că iată-mă aici. Doresc ca ei să ajungă la un nivel cât mai ridicat de performanță pentru a lăuda pe Dumnezeu și a-i aduce slavă prin vocea lor.